Salutare! Vlogul de azi e unul puțin mai diferit și asta pentru că în momentul în care am ajuns în Armenia am rămas complet fără voce, aveam dureri de spate și temperatură. Așa că m-am decis să mă întorc în țară cât se poate de repede. Au urmat pentru mine 4 zile de foc. Veți vedea cum am trecut granița fără să pot să scot un singur cuvânt, cum turcii m-au ținut 2 ore în vamă pentru că nu le-a plăcut lor că aveam viză de Armenia pe pașaport și v-am spus, tensiuni politice încă sunt între astea două țări și ne afectează pe toți cei care călătorim în zona asta. Ce să zic, haideți la drum să vedeți ce am pătimit eu în astea 4 zile. Astăzi vreau să ajung în Erzurum și voi fi nevoit să parcurg 540 de kilometri până acolo. Din păcate voi lăsa în urmă Erevanul, unul dintre cele mai vechi orașe din lume. Acesta a fost datat din anul 782, iar din anul 1918 este capitala Armeniei, adică imediat după încheierea primului război mondial. Din Erevan se poate vedea muntele Ararat, care în momentul de față aparține Turciei și se presupune că este locul unde Arca lui Noe a oprit după potop. De aceea, în cultura locală, acesta este văzut ca un loc al noilor începuturi. Deși acesta nu mai face parte din Armenia, el continuă să fie prezent pe stema națională și păstrează o semnificație profundă în sufletul poporului armean. Vreau să vă mai spun care este situația din Azerbaidjan și de ce această țară are toate granițele terestre închise. Se pare că la ei încă este epidemie de coronavirus și autoritățile locale au decis că aceasta e cea mai bună scuză să prostească oamenii și să țină granițele închise. Motivul real pentru care fac asta este că, după războiul Nagorno-Karabakh din 2020, azerii folosesc granițele ca instrument de presiune politică, mai ales față de vecinilor armeni, și totodată închiderea frontierelor îi ajută la controlul populației. По-русски, по-English, speak English. Okay, open. Okay, open. Okay. Your passport and customs document. Okay. Okay, take from this side, last window, passport control and can drive. Okay. I take this.
Georgia m-a primit cu o ploaie torențială, norocul meu a fost că aceasta n-a durat foarte mult, iar echipamentul și-a făcut treaba parțial, să spunem. Acum că m-am întors în Georgia, vreau să spun că este o țară mică, dar cu o istorie lungă și o identitate puternică. Deși 20% din teritoriul său este ocupat în prezent de Federația Rusă, în regiunile separatiste Abhazia și Osetia de Sud, poporul georgian nu și-a pierdut niciodată demnitatea și spiritul de luptă. Un exemplu clar al acestui spirit este Ilia Topuria, sportiv de origine georgiană, devenit campion UFC și unul dintre cei mai respectați luptători ai momentului. Sigur, acesta s-a născut în Germania și a crescut în Spania, dar originile sunt georgiene. Alți sportivi notabili sunt Merab Dvalishvili și George Micautațe și o să mă opresc aici pentru că au un nume imposibil de pronunțat, cel puțin pentru mine. Deci, drumurile din Georgia nu sunt tocmai cele mai bune, mai ales în zonele rurale sau montane, iar ghinionul a făcut ca eu, în loc să aleg traseul principal, m-am lăsat ghidat de Google Maps pe un drum greșit, neasfaltat și destul de greu practicabil. A fost o lecție despre cum uneori tehnologia nu bate instinctul. Când a venit momentul să trec granița dintre Georgia și Turcia, am fost nevoit să folosesc un drum neasfaltat, deși acesta este drumul principal dintre cele două țări, vă voi lăsa și o poză de pe Google Maps. La vamă am fost ținut aproape 2 ore pentru că vameșii au observat în pașaportul meu viză de Armenia, iar acest lucru nu le-a plăcut foarte mult. Mi-au verificat atent și motocicleta, trecându-o inclusiv prin raze X, ceea ce a făcut experiența cu adevărat memorabilă. M-am simțit ca un traficant de droguri, însă n-au descoperit nimic la mine, ce să zic, poate data viitoare. Taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling